Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de orice, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac energia generală pentru zilele 23 și 24, să spunem. Mi s-a părut foarte interesant să combin aceste două coduri. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Citirea este una colectivă. Dacă nu rezonați, lăsați deoparte ceea ce auziți și mergeți acolo unde sufletul vă îndeamnă. Folosiți-vă de asemenea discernământul în luarea celor mai bune decizii, în tot ceea ce aveți voi de făcut. Să știți că aceste zile, în pofida însemnătății mistice și ezoterice, sunt două zile liniștite. De ce? Pentru că am scăpat temporar de emisiile în frecvențe joase. Să vedem mai departe ce se întâmplă, dar pare că ne simțim mai bine și mai ușurați. Avem în Lenormand 23 și 24, inima și șoricei. Poate însemna o dragoste care descrește, ceva ce nu mă mai deranjează astăzi, orice s-ar întâmpla, nu mă deranjează, nu mă declanșează emoțional, nu mă doare. Și avem energia vărsătorului, care asta ne spune, nu mai pune la suflet tot ceea ce vine, pentru că nu trebuie să le iei personal, nu este despre tine. Într-o combinație a cărților putem vorbi despre înaltul preot și despre îndrăgostiții, adică lucrurile care îți sunt impuse și nu-ți fac bine, nu trebuie să și rămână în viața ta. Ai libertatea să alegi. Și repet, avem libertatea să alegem. Acceptăm sau nu? Acceptăm, asta este, rezultă o consecință, nu acceptăm, asta este, rezultă o altă consecință. În ambele variante avem putere. Iar îndrăgostiții aici ne vorbesc despre alegeri. Alegeri care poate nu ne dor sau înțelegem omul de lângă dacă are o apăsare sufletească. Este o energie bună. În astrograma momentului mă uitasem, avem ascendent în Rac. Racul este un semn care are grijă, este arhetipul matern, este cel care te acoperă, te îmbrățișează, îți dă iubire, te îngrijește, are grijă de tine, te pune la masă, te ocrotește. Și în opoziție, în casa 7, avem Capricornul, iar în casa 7, deși Cuspida era în Capricorn, avem și Soarele și Pluton în conjuncție în Vărsător. Este o energie a detașării. Este ca și când, în sfârșit, fac un duș cu apă rece, în primă fază nu-mi place, îmi creează disconfort, dar ulterior mă simt bine. Simt că ceva în mine se regenerează, simt că ceva în mine renaște, simt că renasc. Aceasta este energia, o putem interpreta în fel și chip. Eu aleg să văd binele, pentru că până la urma urmei despre asta vorbește alchimia. Cum să transformăm întunericul în lumină. Să vedem mesajul zilei. Se lasă așteptat. Curcubeu și speranță. Eu aș pune aici mai degrabă recunoștință și uite că avem numărul 6. Deci posibil în această zi, în ziua ce urmează, chiar și în această săptămână, în această perioadă, pentru că timpul acesta este relativ, aveți activitate intensă în rutina voastră, să aveți alegeri de făcut, să vă uitați la lucrurile care vă plac, să vă faceți pe plac și să aveți grijă de sănătatea voastră. Pentru alții dintre voi poate fi avansarea într-o relație la locul de muncă. Puteți cunoaște pe cineva prin intermediul serviciului, indiferent ce înseamnă asta pentru voi. Pentru alții dintre voi este, uite, ceva legat de un mesaj care poate este bun sau de o simțire, de o trăire interioară, care este detașată, este obiectivă. Avem aici o reluare, o închidere de ciclu pentru unii dintre voi, se încheie ceva în rutina voastră, duceți la bun sfârșit un task, o activitate care era pe lista voastră de responsabilități. Pentru alții dintre voi ajungeți la o concluzie, încheiați un parteneriat,
purtați niște discuții care vă îndreaptă către o colaborare. O colaborare nouă poate fi, iar pentru alții dintre voi să știți că poate însemna încep o relație stabilă cu cineva, pentru că Venus în Capricorn este o Venus serioasă, tradițională. Luna era și ea tot în Rac pe ascendent, este o lună emoțională, este o lună care vrea în siguranță să se simtă. Și avem aici numărul 22, ceva ce a pornit la început de săptămână, acum se intensifică, poate fi, sau vă simțiți mai bine decât atunci când a început săptămâna. Avem fluturele și metamorfoza, o situație care se transformă, o situație din care puteți ieși sau ceva ce puteți începe acum are potențialul să dureze în timp. Fie că vorbim despre colaborări, proiecte, diverse activități pe care le aveți voi în viața voastră prezente acum, sunt cu potențial de durabilitate. Și avem gardul sau să trasăm o linie corectă. Și uite că se duce spre sfârșitul săptămânii așa energia în ale sare coduri. Trebuie să înțeleg că am libertatea să aleg. Am luxul de a alege, deși nu pare. 26 este un număr al banilor. Putem vorbi aici despre veniturile mele proprii, putem vorbi aici despre banii mei lichizi, despre stima mea de sine care crește, fac ceva bun pentru mine, dar nu atac, evident, integritatea nimănui altcuiva. Vorbim aici despre o casă a 6-a la nivel de rutină, despre sănătate, despre a investi în dezvoltarea personală sau a investi în sănătate. Pe de altă parte, vorbim despre un parteneriat și despre niște alegeri. Dacă ceva nu vă convine, să spuneți, evident, într-o formă empatică și blândă. Nu înseamnă că dacă mie nu-mi place ceva, trebuie să fac un foc de artificii. Nu despre asta este vorba. Vorbim despre acțiuni făcute în acord cu legile universale, pentru că altfel creăm cauză și efect și apare karma. Să mergi după țelurile tale, să te uiți către sensul tău. Și în citirea săptămânală vorbeam acolo despre sens. Întreaga săptămână are o acțiune, mulți pași. Vorbim aici despre ceva ce persistă, despre a vă încuraja pe voi înșivă, dar și despre progres, ceva ce avansează. Și aici avem culoarea galben, centrul de putere. Avem de asemenea și nota muzicală mi, sau vorbim despre ce este al meu. Pe de altă parte vorbim și despre axa identității. Cine sunt eu? Cine sunt eu acum? Uite, pentru mine fac ceva anume. Pe de altă parte, la locul de muncă. S-ar putea să fiți alocați într-un anumit sector, într-un anumit proiect, pentru că voi aveți capacitatea să rezolvați ceva. Vreo situație critică poate fi aici, în rutina voastră, unde cineva vă cere ajutorul pentru că doar voi știți cum să aplanați un conflict. Vorbim despre un management al crizei foarte bun, pe care voi îl aveți. Și aici vorbim despre rugăciune, să facem omagii și să cerem ajutorul. Zeități, mai mult sau mai puțin, există într-adevăr mai mult decât știm noi că este. Uite, aici vorbim despre soarele acela despre care v-am vorbit, soarele albastru, care s-a transformat acum în soarele roșu, și în alta preoteasă, când o să am o carte la îndemână, o să vă arăt, are același lucru pe cap, soarele albastru, dar în primul rând aici vorbim despre cere și ți se va da, despre faptul că cineva vă poate cere ajutorul sau despre binecuvântări, despre o stare de recunoștință pe care o puteți avea în aceste zile. Vorbim despre înțelepciune. Poate nu vă dă cineva ceva concret, palpabil, însă vă oferă un sfat, un răgaz, vă învoiește, vă înțelege, vă scutește.
Toate acestea pot însemna ceea ce ne spune această carte. Rugăciunile sunt oricum ale voastre către sufletul vostru înalt, către divinitate, dar ca parte dintr-un întreg, către forța voastră interioară. Cu sufletul deschis veți reuși să transformați niște situații sau să îi ajutați pe cei care au nevoie de voi în aceste zile. Să mai vedem un mesaj. Diamantul, 1 și berbecul, exact cum spuneam, este vorba despre a fi. Cine sunt eu? Forța creativă din voi, despre a avea încredere, valoare și integritate prin casa a 6-a, unde noi suntem subordonați, noi suntem în serviciul celorlalți, lumină, pentru că vorbeam despre alchimie, cum face un bun alchimist, cum transformă veninul în nectar, în nectarul zeilor, adică putem să accesăm puterea divină din noi astăzi și să fim precum zeii, pentru că oricum suntem precum zeii, super oameni. Și vorbim despre putere nebănuită pe care o veți simți. Avem și tema războinicului, este berbecul, începe ceva sau va fi o perioadă foarte dinamică, foarte activă, din care evident că veți culege și roadele. Nu este așa pur și simplu întâmplător. Hai să vedem. Zona relațiilor, planul material, planul emoțional. Poate fi și faptul că primiți un cadou, că cineva se gândește la voi în această zi. Poate fi faptul că cineva insistă într-o anume direcție în ceea ce vă privește în această zi, sau poate fi pur și simplu o detașare, un sentiment de eliberare profundă, o conștientizare a libertății profunde. În zona relațiilor, ce spuneam? Cavalerul de monede, 9 de monede, 10 de cupe și faetonul. Eliberare. Mă simt liber, mă simt bine, mă simt împlinit. Simt că lucrurile avansează. Pentru cei care sunteți singuri, uite, într-un moment anume, când sunteți voi plecați cu mici treburi, când sunteți la serviciu, oricând, ca să nu limităm contextul, puteți întâlni pe cineva care vă vede grațioși, care vă vede atrăgători, frumoși, împliniți, stabili, pentru care să știți că reprezentați tiparul ideal de om alături de care să aibă o relație. Și acele lucruri pot avansa foarte repede. Puteți cunoaște pe cineva cu care să atingeți împlinirea sufletească. Să fie exact așa cum poate voi v-ați imaginat cândva. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, vorbim aici despre două potențialuri. Unul de a vă separa și fiecare merge pe drumul său și toată lumea este fericită, dar și despre unul în care fiecare dintre voi este împlinit, separat, prin ceea ce face, prin faptul că la locul de muncă contați, prin faptul că vă simțiți bine împreună, prin faptul că în rutina voastră nu mai sunt interferențe de tip conflict și aveți parte de armonie în casă și lucrurile merg din bine înspre mai bine. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru unii dintre voi să știți că persoana la care vă gândiți voi acum stă pe gânduri dacă să vă facă o ofertă serioasă sau nu. Și când spun dacă pentru că așa m-am exprimat eu, dar este un potențial foarte mare ca persoana la care vă gândiți voi acum, pentru că voi emanați încredere, emanați disciplină, emanați senzualitate și vitalitate, are o chemare a sufletului înapoi către voi și s-ar putea să vedeți concret cum cineva revine din trecutul vostru. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, aici vi se spune, fă-te bine tu, fii bine tu, lasă trecutul, transformă, închide trecutul, trasează o linie, spune până aici și mergi către viața ta într-o altă direcție, pentru că acolo te așteaptă raiul, dacă îl faci.
Ce ne mai spune energia aici? Ce înseamnă progresul acesta? Ce clarifică faetonul? Un rege de cupe, iubire. Pentru toată lumea în această perioadă, vedeți, după o perioadă foarte încărcată, în care la nivel de relații poate a fost tensiune în casă, totul se poate regenera. De ce? Pentru că înainte am avut șoricei, ulterior la o zi după va fi inima, în consecință lucrurile cresc sau se liniștesc. Aici vorbim despre a cunoaște pe cineva alături de care să fiți împliniți, să fie iubire, iubire așa, ca la carte, iubire în vibrație înaltă, despre armonie în cuplurile voastre, dar și despre faptul că și dacă vă despărțiți sau ieșiți dintr-o relație care a fost de lungă durată, există șansă și viață și după această relație, pentru că asta ne indică aici energia, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cum am precizat anterior, există potențialul ca pentru unii dintre voi persoanele de care v-ați despărțit să revină către voi cu o dorință de a lupta, cu o dorință de a face lucruri pe care înainte nu le-au făcut. Mai există și șansa ca de îndată ce voi vă schimbați și lăsați trecutul în trecut și vă trăiți viața în prezent cu încredere, să fiți bine cu voi înși vă, pentru că avem 9 de monede, apare în viața voastră altcineva. Ce ne spune 10 de cupe? 10 de cupe ne aduce același cavaler de monede. Ne aduce confirmarea că cineva vine către voi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este pace, este liniște. Venus aceasta din Capricorn este o Venus serioasă și matură. Lucrurile merg bine în cuplu. Iar pentru cei care vreți să vă separați și poate vă este teamă să luați această decizie, va fi o eliberare, va fi o discuție serioasă, amiabilă, în care lucrurile să se lămurească, dar într-o formă care nu doare, care nu face rău nimănui. Iar pentru cei care sunteți singuri sau în perioada de separare, există potențial aici de relație cu cineva. Și aici avem pajul de monede, iar toate aceste lucruri se vor vedea. Ideea este că trebuie să vă aliniați voi la energia arhetipului Venus în Capricorn, adică o Venus tradițională, să vă fie vouă clar ce vă doriți. Și aici avem justiția. Lucrurile se vor echilibra. Pentru cei care sunteți singuri, se înclină balanța, vi se oferă, dacă știți ce vreți, acea oportunitate să cunoașteți pe cineva. Pentru cei care sunteți în cuplu și vreți să vă separați, o puteți face amiabil, chiar dacă sunt copii implicați. Puteți auzi aici despre copiii voștri că au genul de provocări sau de lucruri bune pe care le-am enumerat, iar pentru cei care v-ați despărțit, energia îți spune situația este cum este. Tu alegi dacă să mergi mai departe sau să rămâi blocat. Este interesant pentru că aici avem berbecul și aici avem balanța. Cine sunt eu în raport cu mine, cine sunt eu în raport cu tine, eu și ceilalți, eu în relație cu cineva. Mediile de socializare, cineva care te vede, se uită către tine, da? Și se uită către tine insistent. Poate cunoașteți pe cineva în mediul online sau prin rețelele de oameni pe care le cunoașteți. Este cineva timid, pentru unii cineva care deja vă cunoaște sau are informații despre voi sau va zări de ceva vreme. Uite, a apărut șarpele întors, decepție, tentație, fie cineva pentru care până acum ați fost o tentație, fie cineva care nu s-a lăsat tentat sau a fost foarte timid anterior și este rost de lucru bun. Și aici avem relație. În relațiile voastre lucrurile sunt echilibrate. În relațiile voastre, pentru unii dintre voi, v-am spus, dacă dragostea nu mai există acolo, acesta este un moment în care să începeți să purtați o discuție, dacă doriți, evident, acesta este potențialul în care o puteți face. Pentru toți ceilalți care sunteți singuri, este și un potențial să cunoașteți pe cineva.
cu șarpele aici și cu regele de cupe. Atenție că s-ar putea să aveți de-a face cu cineva foarte fermecător, care știe exact cum să pună problema ca să vă atingă coarda sensibilă. În zona planului material, vedeți și aici este o încheiere. Avem 10 de spade, asul de bâte, 8 de monede și roata destinului. Ieșiți dintr-o perioadă de sufocare, de frământări. 10 de spade spune că s-a încheiat ceva. Fie voi v-ați săturat de o situație anume și puneți stop și luptați pentru drepturile voastre și aveți încredere că toate acestea se pot realiza pentru că vreți să transformați o situație și aveți o alegere de făcut. Și o puteți face. De ce? Pentru că 26 este 8 și 8 este un număr care aduce abundență, evident în funcție de consecințe. Dar aici avem asul de bâte, ceva crește, ceva nou la locul de muncă, un nou serviciu, pentru că se oferă o șansă, se creează un cadru propice. Rugăciunile voastre, dorințele voastre au fost auzite. Ce vi se spune aici? Vi se spune intenție, acțiune, pentru că reușești și realmente ce este al tău este pus deoparte. Pentru alții dintre voi pot fi niște bani care vă sunt returnați aici, o propunere de colaborare mai poate fi aici. Este în tot cazul o energie avantajoasă, vă avantajează. 10 de spade, ce încheiați voi aici? Văd o demisie, poate fi și o demisie, dar pentru că obțineți ceva mai bun. Uite, nebunul. Gata, o luați de la început într-o anumită direcție. Vă puteți cumpăra ceva dacă doriți. Puteți plăti o factură dacă doriți. Aveți bani pentru ceva, inclusiv pentru o rețetă, pentru un tratament. Absolut orice este posibil. Înaltul preot. Un răspuns pozitiv din partea unei autorități, un răspuns pozitiv de la un mentor, de la un șef, de la cineva foarte puternic. Puteți cunoaște pe cineva, un viitor angajator, care vă oferă o șansă, vă oferă un contract scris, vă face o propunere. Și aici avem 10 de monede. Stabil. Voi accesați aici niște bani sau aveți acum un început foarte benefic, foarte benefic. Pentru alții dintre voi poate fi o iubire la locul de muncă, să știți. Avem creștere, vedeți? Creștere financiară. Vin niște bani. Vă intră niște bani în cont. Primiți niște bani. Găsiți prin casă niște bani de care ați uitat. Este plus. Este bine. Overtime, s-ar putea să fiți obosiți și să fi ajuns într-un punct în care să nu mai vreți să dați energie. Știți că am vorbit într-o filmare despre ce înseamnă atma, ATM, anima, cum plătim cu energia vitală. Și aveți o șansă să vă regenerați. Implică și sănătatea. O nouă ofertă de serviciu, puteți să vă căutați altceva, cineva vă face o propunere, vă vin niște bani în plus, puteți să vă mai luați un serviciu, să începeți o colaborare, să vă vină niște venituri în plus. Iar în zona emoțională avem din nou 10 de monede, ce frumos, asul de cupe, 4 de spade, 7 de monede. Uite aici, cineva calcă frâna. Vedeți, este o perioadă de regenerare, de vindecare. În zona de sănătate veți fi blânzi cu voi. Această energie de Capricorn din casa a 7-a spune nu mai plec urechea și nu mi mai pun mintea cu oricine, ci mă respect mai mult, asta spune și Venus în Capricorn, iau o pauză. Iau o pauză din a-mi face probleme, din a sta în stres, în tensiune și analizez. Analizez ce am de făcut pentru că am doar de câștigat. Ce? Pentru unii o nouă iubire, pentru alții o creștere la nivel de afacere, clienți noi, încasez niște bani, la nivel de sănătate, mă regenerez sau în sfârșit o condiție medicală pe care am avut-o, o perioadă de timp se îmbunătățește. Închid un tratament, poate fi și o remisie, acum eu sper să fiți toți sănătoși, să vi se dea o veste bună, să încheiați un tratament și să fiți bucuroși și fericiți. Pentru alții dintre voi, uite, este bucurie la voi în casă. Veți culege niște roade, va fi liniște la voi în casă sau este foarte important să vă liniștiți.
să vă odihniți în primul și în primul rând. Sau poate fi că după foarte mult timp în care ați așteptat ca cineva să vă răspundă, în sfârșit vă răspunde. Și asta este o bucurie formidabilă. Da? Cineva care a tăcut până acum, este o acțiune de-a voastră începută în trecut, care acum poate da roade, sau ceva ce începeți acum, în mod cert vă poate întoarce ceva mai bun decât aveți în acest moment prezent. Luna. În vis, unii dintre voi primiți niște mesaje în vis sau cineva care înainte a fost inconștient, realmente nu v-a văzut sau nu a știut cum să se poarte cu voi sau nu a conștientizat ce v-a făcut, acum conștientizează. Este cineva care și-a analizat comportamentul în legătură cu voi, în ceea ce vă privește vis-a-vis de voi și acum știe că vă datorează niște scuze, știe ce simte pentru voi. Aici este cineva care știe ce simte pentru tine. 8 de cupe. Este cineva care lasă în urmă așteptarea. Este cineva care, chiar dacă poate, s-a comportat într-o formă care nu i-a făcut cinste, își asumă. 8 de cupe merge după 2 de cupe. Însă persoana aceasta trebuie să facă un pas înapoi și să spună: iartă-mă pentru unii dintre voi. Poate fi un copil, să știți. Poate fi cineva din familia voastră, poate fi cineva din familia voastră extinsă. Nu doar o persoană, un părinte poate fi aici. 3 de monede, parteneriat, ceva concret, bani, bani și iar bani. Un loc de muncă stabil, poate la locul de muncă aici. Cineva care v-a trădat, v-a supărat, v-a nemulțumit. Acum vă oferă ceea ce meritați, vă ajută, vă oferă respect. Aici este respect. Și avem un rege de bâte. Cineva care își asumă cu orice risc să vorbească cu voi, să vă facă o declarație. Pentru alții dintre voi există o vindecare aici care are legătură cu inima, pentru alții dintre voi cu o formă de terapie. Poate fi un terapeut care va ajuta să depășiți niște provocări și acum pășiți cu încredere în lume, vă treziți. Pentru alții dintre voi este o conștientizare foarte mare în legătură cu lumea în care trăim, cu religia, cu multe dintre lucrurile mistice și aceste lucruri pot fi valabile. Talismanele. Uite, o inimă care se vindecă. Pot fi remedii pentru ceva provocări la inimă. Nu știu dacă ați avut un stent, orice, poate fi metaforic. Inima mea se vindecă în sfârșit, inima mea e bucuroasă și fericită, dar și la propriu. Sau este foarte important să vă liniștiți, să vă calmați, astfel încât să nu vă facă rău. Aici avem plămânii, respir ușurat. Uite, o gură de aer proaspăt, mă eliberez de o tristețe. Da, veți avea un motiv de bucurie. Uite din nou balanța, justiția și judecata. O revenire în orice domeniu ați avut voi o provocare acolo, după plată și răsplată. După plată și răsplată. Primiți ceva ce v-ați dorit, se face dreptate. Folosește-l cu înțelepciune, știi, nu avem balanța. Gândește pozitiv, binele atrage bine. Uite, prosperitate, bani. Bani, câștig în plus. Un nou serviciu mai bun. Aici aveți grijă la un viciu. Indică ceva. Pentru alții dintre voi este o noapte sau ceva ce s-a întâmplat într-o noapte sau, nu știu, voi cu sufletul vostru,
Aici poate avea legătură cu corpul astral, care este tot una cu cel emoțional. Ceva la nivel de emoție se regenerează de frici. Scăpați de o frică foarte mare. Este ca și când a trecut glonțul pe la ureche, dar scăpați de ceva și e foarte bine. Pentru alții dintre voi este cineva care v-a fost foarte mult în suflet, care se gândește de foarte mult timp la voi și știe că a greșit și știe că vrea să facă dreptate, știe că la un moment dat va trebui să vă explice și s-ar putea să înceapă de acum. Este cineva cu care sunteți sac și petec, timbru și scrisoare, pereche potrivită. Aici avem faetonul din nou. Poate fi semn de apă, avem și ascendentul în rac, poate fi cineva în rac, dar nu este doar atât. Cineva cu care ați avut un contract karmic care nu s-a încheiat, ci doar niște clauze de acolo, dar, uite, aveți o șansă, o chintă royală, o șansă să îndreptați lucrurile. Cineva vrea să îndrepte niște lucruri, să-și repare o greșeală față de voi. Și aici avem un Moș Crăciun. Știe că poate v-a păcălit într-o anumită privință, știe că poate s-a purtat copilăros, că poate a ascuns niște lucruri, cineva cu care poate o sărbătoare a fost importantă, poate fi Crăciun, o sărbătoare sau ceva ce voi sărbătoriți din nou, un simbol, nici nu știam că am două talismane similare, un simbol al abundenței, vedeți? Intrați în rezonanță și cu banii, cu o creștere financiară, dar și cu cineva care este unul la unul cu voi, vă potriviți energetic formidabil de bine. Cineva care nu s-a dat bătut, din a cărei minte nu ați ieșit și din al cărui suflet cu atât mai puțin. Chiar dacă poate a avut o altă viață sau a fost ocupată această persoană în această perioadă, gândul a fost la voi și nu oricum. Foarte senzual așa. Uite, își caută direcția să transforme. Uite, să transforme. Nu știe cum să facă, să vă scrie, să vă spună. Nu îi căutați voi. Nu îi căutați voi. Lăsați-i pe ei, uite din nou berbecul, pentru că este o nevoie să repare ceva. Am o cheie. Ei trebuie să vină, chiar dacă au parte de turbulențe, ei trebuie să vină. Uite, și elementul apă este aici important și barca poate însemna ceva, cineva care v-a făcut rău și aici a fost o pasiune așa mistuitoare. Avem inițiala N, da, cineva care a dormit, care n-a putut comunica cu voi, uite Z. Și de aici s-a pornit, vedeți, roza vânturilor, pentru că aici un Z trage așa și un Z trage așa și s-a pornit o karmă și o roată și până karma asta nu se închide, persoana aceasta nu va avea liniște, nu închide cu voi discuția în această viață, nu o să aibă liniște nici în următoarele până nu rezolvă. Și atunci aici înseamnă că se elimină o tristețe, poate avea legătură cu locul vostru de muncă unde v-ați cunoscut, nu este neapărat să fie așa, dar poate fi pentru că sunteți mulți, dar există progres. S-ar putea din senin să vă treziți cu cineva care va paria totul, va miza totul pe aceste scuze sau își pune toate speranțele într-o discuție cu voi. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți și liniștiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!